Speranța e aici! Dorim să fim într-adevăr o prioritate națională, așa cum declară toți guvernanții. Vă așteptăm aici să ne explicați cum stăm cu inechitățile. Vă așteptăm să ne explicați cum este creșterea negativă a salariului. O discuție tehnică cu colegii dumneavoastră, cu cei care vă reprezintă. Trebuie să știți că sunteți pe mâini bune. Dar nu putem să o acceptăm și stăm în stradă și facem ceea ce trebuie și ne mișcăm sindical. Dacă este nevoie, facem și grevă generală. Vă mulțumesc că ați venit și vom rămâne împreună până ne vom rezolva problemele.